importanță pe construcția de galuri? Că dumneavoastră spuneați mai înainte de beneficiul pe care l-au avut unitățile administrative anul trecut. Domnul primar. Sunteți, deci sunteți chemați toți cei care sunteți din non-ITI. Așa. Și l-am aici pe domnul secretar, care și el poate oferi consultanță cu și privire pentru celelalte comune ale județului. Da. Să vedem dacă există. În care și dumneavoastră sunteți prinși, de exemplu, drumul care va porni de la Baia, va trece pe la dumneavoastră, pe la Dorobanțu și se va uni cu drumul de Vespre și dumneavoastră prins într-o formă de finanțare. De asemenea, non-ITI are acces la celelalte programe de finanțare. Programele regionale, programele PADV și toate programele care se deschid, care nu au pus în coșul ITI. Aveți acces la programele naționale, la care, bineînțeles, și noi vă vom da consultanță, vă dăm sprijin. Zahar, chiar dacă este la ITI, poate puteți să ne solicitați să sprijinim. Este Nicu Mihai, care se preocupă de aproape de toate problemele astea. Cum vor fi deschise toate aceste programe și dumneavoastră ne vom concentra să vă prindem cu, la fel cel puțin, problemele care sunt infinite, adică învățământ, sănătate, educație, drumuri. Tot ce este și ITI, pentru că ITI au sursa lor de finanțare prin acest instrument ITI. Este adevărat că pot veni și în sursa națională, dar cu prioritate o să avem grijă să vă adresați în exclusivitate acestor programe naționale, pentru că tocmai nu aveți dreptul să fiți în... Da, mai am două întrebări. Și anume, una se referă la programele, că ați introdus în discuție programele naționale. Aveți cunoștință, aveți vreo informație de modul în care se va derula PNDL-ul în 2015? Sau va continua PNDL-ul ăsta în 2015? Da, deci s-au depus, anul ăsta a fost o prealocare de 14 milioane de lei pentru cele care erau în derulare și o sumă de 11 milioane pentru lucrări noi. Când am depus pentru lucrări noi, acum, pentru că acolo la minister s-au întâmplat o serie de lucruri și s-au luat hotărâri noi în ceea ce vizează modul de abordare a PNDL-ului începând cu anul ăsta, mi-am solicitat ca din sumele care chipurile ar fi fost pentru deschidere de lucrări noi, să alocăm, să închidem cât mai multe lucrări vechi. Și față de cele 14 milioane care mi-au dat și care am reușit să închidem din 43 o serie dintre ele, am mai pus circa 4 milioane din cei 11 milioane și am închis încă 19, adică am alocat bani pentru încă 19 șantiere deschise anul trecut, care se vor finaliza anul. S-au depus pentru încă 18 localități, 18 teritorii administrative, în valoare de vreo 7 milioane de lei, sume de, cum știți, 3, 4, 5, până la maxim 6, 7 milioane, 700 de mii, pentru deschiderea de lucrări noi. Am întâmpinat oarecare greutăți, pentru că vedeți că este și Curtea de Conturi la ei acolo și pun condiția să se închidă și după aia să redeschidă alte șantiere, dar ieri am discutat la minister, ne-a promis că astăzi ne va da informația că cele 18 unități ne le vor accepta până la urmă pentru finanțare nouă. Urmând ca din iulie, cum i-am închis părea din urmă, unde mai avem circa 17 unități care să se închidă, să ne aloce bani din nou pentru alte unități noi. Deci ei vor să aloce de acum încolo în așa fel încât să închidă și să redeschidem altele. Nu știu, eu în afară de o adresă care am primit-o de 2 ori prin grija domnului ministru Dragnea și în care se spune că anul trecut am primit 500.000 de lei, din care am cheltuit 490 ceva și mai am 1500 de lei, adică 10 roabe de piatră pe care pot să-i consum anul ăsta, banii ăștia, n-am mai primit nimic, nicio informare. Eu nu știu, dumneavoastră aveți la Consiliul Județean sau cred că ar trebui să aveți
aveți o situație a sumei totale rezultată în urma încheierii contractelor de finanțare pe anul trecut? Cele 25 de primării care au mers la guvern și cred că toate la Comisia Tehnică de Evaluare care a fost... Așa? Avem toate sumele. Deci s-au derulat în jur de 500 de milioane, din care s-au deschis lucrări noi, din care din 500 deschise s-au accesat 87%. Restul s-au predat înapoi, așa cum bine știți, și s-au realocat anul acesta, adică 14 milioane, care rămăsese din alea 15. Iar pentru anul ăsta au fost alocate doar 11 milioane pentru programul de PNDL. Bun, pot să văd și eu unde aveți această situație cu alocarea de sume? Bun. Bun. Pentru că nu știu. Referitor la cel 5 milioane, ați avut o lucrare care s-a închis cu 5 milioane? Nu. Păi dacă e în continuare, înseamnă că ați primit banii în continuare. Domnul vicepreședinte, am explicat. Am o adresă de la domnul Dragnea, venită de 2 ori, care îmi spune că pot să cheltui cei 1500 de lei care au rămas de anul trecut necheltuiți, din 500 de mii. Care fac parte din aia 14 milioane, care să mă. Deci atâta pot să investesc eu pe programul ăsta în 2015. 1500 de lei. Atât, nu? Păi nu știu, trebuie să-ți spun acum pe de rost, că sunteți 54, Domnul primar, pe lângă acea adresă pe care am primit-o toți, ce diferențe au rămas, s-a publicat și ordinul ministrului în care fiecare comună solicită realocarea celorlalte diferențe cu privire la investițiile începute. Deci și mie mi-a rămas 1000 de lei din ce mi-a fost alocat anul trecut. Pe lângă acei 1000 de lei pot beneficia și de, urmărind procedura din HG, și de restul, de diferențele respective. Și alta să redeschideți altul unde veți face licitație. Sau cel care este în curs, dacă nu s-au terminat. Bine, ca să ne pierdem timpul, sau eu știu, poate eu înțeleg mai greu lucrurile astea de ordinul ăsta al ministrului. Nu nicio problemă. Dar putem să-l discutăm așa. Domnul primar, există posibilitatea ca în aia 14 milioane care au venit, v-am dat numai banii care se terminați să închideți, iar din aia 11 milioane... Ce să închid, domnul vicepreședinte, că am investiție de 90 de miliarde vechi, ce să închid? Îl așteptăm în iulie să vină alți bani. Haideți, vă rog, ca să depășim momentul, pentru că noi aici discutăm și chestii generale și sunt convins că asta ai putea să afli fără deci, eu să înțeleg că sunt cel mai bătut în cap din toți cei 25 de primari din comune, domnul nu știu ce problemă aveți dumneavoastră. Dacă aveți o problemă Păi nu, dar ceilalți sunt lămuriți toți de modul în care continuă investiția începută în 2014? Da? Domnilor, sunteți lămuriți? Da. E ok, domnul primar? Da. Deci ați avut dreptate. Cei care fac parte din IT, din flagul ăsta care urmează să-l construiți acum, mă interesează comunele care inițial fac parte și, sau am luat decizia împreună să facă parte și din Galo, care vrem să-l construim. Așa. Au o problemă că, de exemplu, Ostrovul, Dăieni, Pecineaga, au o problemă că sunt și în flag? Nu au nicio problemă. Bun. Sunt două fonduri diferite. E Fondul European de Pescuit și Afaceri Maritime și Fondul European de Agricultură și Dezvoltare Rurală. Vă mai pot spune că cu privire la asistență pe gal, ne poate da și domnul Cabus, care de-a lungul timpului s-a ocupat de astfel de tipuri de asociații. Am dreptate, domnul... Dar pentru non-IT, Nicu Mihai vă va sta la dispoziție. Pe lângă domnul Drăgancă. ADDJ-ul care a fost omis, care ar putea să asigură consultanță și celor locuitori special localități. Da, ideea este că pentru Comuna Cerna și pentru toate comunele care nu sunt în ADDJ, noi am lucrat de fiecare dată și nu am refuzat colaborarea. Dacă se dorește, ne implicăm. Dacă nu mai sunt întrebări particulare, vreau să discutăm și lucrurile generale și, în primul rând, eu vreau să vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră și ne bucurăm că sunteți permanent alături de noi și
Eu personal, atunci când am vreo problemă, vin și o întreb, atâta timp cât mai am posibilitatea să fac lucrurile astea. Dar fiecare are ușa deschisă, fiecare să ne răspunde, în limita la cât putem să răspundem, răspundem. După cum știți cu toții, întregul vacar legislativ în care ne-am scăldat până acum se vrea a fi limpezit prin măsuri radicale și căruia, din păcate, îi cădem victime, nu numai noi, ci și colegi din administrație. Sunt nenumărate cazuri în localitățile noastre unde funcționarii le este teamă să mai lucreze efectiv în administrația publică și știm asta cu toții. Avem și alte probleme care ne preocupă la modul general. Eu personal, înainte de a citi din raportul de activitate, aș vrea să mă declar într-un fel dezamăgit de modul în care îmi este sau ne este înțeleasă și munca noastră. Și eu știu că problemele pe care noi le avem sunt foarte multe. Și le știu ca și dumneavoastră, că sunt foarte multe. Și știm că de câte ori avem oportunitatea sau de câte ori vrem să muncim în acest sens, încercăm prin diferite memorii, prin diferite întâlniri, acorduri, chiar și proteste, să spunem, încercăm să ne rezolvăm la nivel central lucrurile care ne apasă în administrație prin modificarea unor legi. Însă nu putem să le acoperim pe toate. Însă nu putem să avem succes la toate. Eu personal nu pot. Eu am în activitatea mea personală zile care mă țin și 20 de ore în fața calculatorului. Și am trimis zeci de memorii care ne-au fost sesizate sau care au fost la modul general. Dar nu pot privi cu detașare atunci când ostentativ sunt întrebat dacă știam de o anumită problemă și dacă am făcut vreun demers. Vă rog să mă credeți că atunci când dumneavoastră sesizați o problemă care este de competența ACOR, nu că ACOR ar putea să o rezolve, dar măcar ar putea ACOR să militeze pentru ea, să mi-o aduceți la cunoștință nu numai verbal, ci și să puneți mâna pe stilou și să scrieți acolo 2-3 cuvinte în privința acelei doleanțe. Pentru că nu pot face față la un întreg sistem. Noi vrem la fiecare comună să se rezolve problema X, problema Y, modificând legi. Credeți că le pasă de noi cuiva? Doar prin moduri generale, prin anumite compromisuri s-au rezolvat multe lucruri și altele nu s-au rezolvat. Credeți că dacă noi protestăm sau milităm și pe loc guvernul sau cine este la putere emite acea hârtie în favoarea administrației locale? Nu o face decât foarte, foarte greu și știm asta cu toții. Mâine se pot descotorosi de noi. Primari ca noi mai avem în localitățile noastre. Oameni care pot să candideze în locul nostru sunt foarte mulți. Din această cauză, dacă este să ne raportăm când au guvernanții sau aleși central nevoie de noi, au nevoie imediat după ce suntem noi primari, atunci când vin în alegeri. După aia, nu prea mai au nevoie, pentru că ei știu că oricând poate fi altcineva în locul nostru. Și din acest context general, din atâtea probleme care există, nu pot fi rezolvate toate lucrurile. Dacă ar fi să le punctez pe cele bune, cineva spunea, domnul primar de la Cerna, că nu ne-au mărit salariile, ci s-a aplicat legea 284, corect? Dar s-ar fi aplicat această lege 284 dacă nu militam la infinit pentru ea? Nu s-a aplicat, pentru că nu s-a aplicat la colegii noștri din aparat. Și asta este un punct pe care nu am reușit să-l rezolvăm. Și cât am încercat, am sprijinit organizațiile sindicale din primării, ne-am dus chiar cu ei acolo unde aceștia militau. N-am putut să facem lucrul acesta. Încă nu am putut. Promisiuni am tot auzit de zile și ani. Dar nu s-a putut rezolva și asta este o bifă negativă, dacă aș putea spune așa, pentru activitatea noastră. Dar mai mult, cât s-a încercat, nu s-a putut. Și sunt
ne lovim fiecare de anumite lucruri particulare care țin de legislație. Cel mai bine știe acel lucru primarul sau aparatul propriu care s-a lovit. El știe cel mai bine să-l descrie pe o hârtie. Că după aia îl sintetizăm și îl trimitem într-un format la București sau mergem cu el în mână și milităm cerem întâlniri și audiențe, aia este cu totul altceva. Rugămintea mea este să avem o colaborare mai intensă atunci când ne dorim lucruri. Nu putem să le știm pe toate, nici nu avem cum. Eu, personal, simt câteodată că nu mai pot, poate nu mai fac față. Avem 140 de angajați. Unii dintre noi, din păcate, și să știți că acei angajați, dacă au vreo problemă la serviciul lor, reclamă președintele asociației, la ITM sau la alte, și ne ducem și explicăm acolo. Și aici avem o problemă pe care trebuie neapărat să o discutăm. Am rediscutat-o. În momentul când există oportunitatea de a angaja pe cineva prin cooperare, că ne permite legislația, și aici o să citesc și un punct de vedere al Ministerului Dezvoltării, căutăm persoana competentă, dar când vrem să o angajăm, haideți să așteptați întâi când vă spunem noi că de la 1 sau de la 2 merge. Nu promiteți cetățeanului să vină dinainte. Și după aia, băi, stai că la mine muncește de 2 săptămâni, de 3 săptămâni. Pentru că acorul filial este controlată la fel ca primăria. Termenii trebuie respectați la fel. Folosim fonduri publice în care cei care ne controlează, chiar dacă suntem într-un ONG, ne controlează pe aceleași principii. Exact pe aceleași principii. Cu termene, cu publicații, cu absolut toate lucrurile care le putem face și la primării. Mai mult, putem fi amendați în sensul că atunci când persoana sau o hotărâre de Consiliu nu este corectă și o trimitem înapoi și îi spunem, bă, nu-i bună hotărârea asta de Consiliu. Nu poți să facem hotărâri de Consiliu și să le datăm din 2012 dintr-o greșeală, evident. Și apoi când ți-o dau înapoi spui că nu-i bună, băi, iar fac ședință, iar trebuie făcut ședință, e logic. Pentru că altfel creăm niște derapaje și cei care ne controlează de-abia așteaptă. De-abia așteaptă. Vă dau exemplu la filiale județene din alte teritorii care nu au manageriat cum trebuie și au fost punctați și se judecă cu Curtea de Conturi sau cu alte organisme care de-abia așteaptă să-și mărească portofoliul de infracțiuni și contravenții descoperite. Ori trebuie să fim foarte responsabili. Vestea bună care vă dau prin acest raport de activitate este că putem, începând din acest an, v-am trimis și pe mail ieri absolut toate documentele de astăzi de la ședință. Putem să facem reduceri la cotizația fiecăruia. Și pentru că la sfârșitul anului 2014, spre deosebire de anul 2013, am ieșit cu excedent. Adică ne-au rămas bani, 120.000, 1.200.000.000, dacă nu greșesc. Și acest lucru se datorează mai multor lucruri. Comunele au plătit la timp, s-au dat bani de la bugetul de stat pentru arierate și ne-am trezit cu banii în cont. Conform legii, în momentul în care avem un excedent, trebuie să luăm măsuri pentru a nu mai înregistra și în anii următori. Și principala măsură este reducerea cotizației privind angajații pe care îi avem fiecare. Am un tabel pe care vi l-am trimis și pe mail și pentru fiecare comună care este membră în acord de cooperare există o reducere semnificativă lunară, în sensul că noi inițial am hotărât ca acea cotizație să reprezinte dublul față de venitul net, de salariul net. Ne-a ajutat în primul an, pentru că toți aveam probleme. Unii plăteau mai la timp, unii eram mai puțini. Pe măsură ce ne-am adunat, tot plătind
Dublu s-au adunat acele, pe lângă cheltuielile de salarizare, așa cum știți foarte bine, cheltuielile angajatorului de salarizare, există și cheltuieli privind inspecția muncii și toate celelalte pe care noi le facem în așa fel încât să nu avem probleme. Aparat, de conturi de la hârtii și papetării până la tot. Dar și-am rămas cu acest excedent. Dacă nu ați avut sau nu ați reușit să citiți anexa cu hotărârile, pot să vă spun de exemplu. Pentru a avea un excedent mic de, să zicem, 20.000 de lei, cam așa, la sfârșitul anului viitor, ținând cont ce am rulat până acum, vă propun ca această formă de cotizație să se reducă în sensul că, pentru cât se hotărăște de către Consiliul Local salariul respectivului angajat, să se mai pună în plus doar suma de 120 de lei. În felul acesta vom ajunge la sfârșitul anului doar cu un excedent de 200 de milioane. Ne este frică să mai reducem un pic, pentru că nu rămâne invers, ajungem, adică cu 12.000 de lei vom ajunge cu un excedent. Și asta înseamnă că, de exemplu, la Bește, pe care are doar pentru contabilitate, va plăti mai puțin lunar cu 159 de lei, la Ceata Alchioi, la administrativ cu 265, la contabilitate cu 279, la registru agricol cu 279, Cerna, mai puțin cu 2058 de lei lunar. Dăieni, 454 administrativ, 1388 invers, contabilitate 458, 1388 administrativ. Frecăței, 188 contabilitate, 575 administrativ. Greci, urbanism, 229. Jijila, e cineva de la Jijila aici? Jurilovca, Luncavița, 427 administrativ, 221 registru agricol, 229 contabilitate. Maliuc, Niculițel, la contabilitate, nu, la administrativ 317 lei. Pardina, Sarichioi. Pentru că multe dintre instituțiile care au capacitate de control sau de unele societăți care nu știu ce înseamnă această formă de cooperare aprobat, adică legală din legea 273, o interpretează ca prestări, servicii sau ca alte... Au mai întrebat și alte județe și le-am dat același răspuns, că este corect. Pot să citesc din răspunsul dumneavoastră. Ca urmare a adresei, prin care ne solicitați un punct de vedere cu privire la aplicarea corectă și unitară a articolului 24 aliniatul 1 din legea 273 pe 2006 privind finanțele publice locale, vă comunicăm. În ce privește întrebarea cu privire la limitarea la domeniile ce privesc activitățile de control, audit și inspecție în momentul organizării și exercitării de activități în scopul realizării atribuțiilor stabilite prin lege autorităților administrației publice locale la nivelul filialelor județene cu personalitate juridică a Asociației Comunelor din România, vă comunicăm. Vă precizăm. A. Prin acorduri de cooperare se organizează și se exercită acele activități prin care se realizează atribuții stabilite prin lege autorităților administrației publice locale, pentru care autoritățile deliberative ale comunelor au adoptat hotărâri în acest sens. Opțiunea, și aici e foarte important, revine în exclusivitatea autorităților administrației publice locale, având ca temei principiul autonomiei locale. Este opțiunea Consiliului Local. Da. Legea 273 pe 2006 nu limitează organizarea și exercitarea de activități prin acorduri de cooperare doar în domeniile ce privesc activitățile de control, audit, inspecție. Acestea având doar caracter exemplificativ. Așa scrie și legea. În ce privește a doua întrebare, organizarea și exercitarea de activități în scopul realizării unor atribuții stabilite prin legea autorităților administrației publice locale la nivelul structurilor județene cu personalitate juridică ale autorităților administrației publice locale recunoscute ca fiind de utilitate publică, în cazul dumneavoastră filialele, cât și la nivelul asociațiilor de dezvoltare intercomunitară, prin acordurile de cooperare sunt activități eminamente de natură administrativă, de gestiune delegată, permisă de lege, prin care se organizează executarea și se execută în concret legea și nici de cum activități economice, cu excepția activităților ce vizează furnizarea în comun a unor servicii de utilități publice care presupun desfășurarea unei activități economice. Cred că v-am dat un răspuns pe tine și...
Semnat de doamna secretar de stat Sirma Caraman. Vă mulțumim foarte mult pentru că noi încă nu l-am folosit și sperăm să nu avem nevoie să explicăm cuiva, dar în țară a folosit și atunci când au avut, pentru că la Galați s-a întâmplat un lucru grav. Curtea de Conturi a venit la o primărie și a spus, ce faci prin cooperare? Faci prin cooperare? Da, ce? Audit. Audit. Ia să vedem. Păi de ce plătești? Păi da, uite, am înființat prin legea cutare. Nu, și a impus banii primarului. Primarul, altă gafă care a făcut, n-a contestat raportul. Că asta este una dintre cele mai mari greșeli. Curtea de Conturi spune, cere-i banii înapoi asociației. Așa i-a spus Curtea. Cere-i banii asociației înapoi. N-a contestat raportul și se trezește asociația cu hârtii din partea primăriei. Asociația îi spune primarului, îl cheamă, vorbesc între ei, păi eu trebuie să-ți contest, păi oamenii au fost plătiți, este un acord de cooperare. Păi da, Curtea de Conturi mi-a zis. Păi și nu ai contestat? Nu, dar de ce n-ai spus? Păi a rămas definitiv aia. Și eu trebuie să-ți contest, eu nu am cum să-ți dau bani înapoi. Și s-a creat un conflict. O să judece, o să câștige asociația și... O să câștige asociația și o să dea primarul. Nu. O să meargă să judece din nou. Asta este un lucru. Asta așa ar fi într-o Românie firească. Și explicam că aici, la nivelul Curții de Conturi Tulcea, deși primele adrese pe care le-am primit anul trecut sunau de genul, spuneți-ne și nouă ce prestări servicii executați prin cooperare, iar noi de fiecare dată am răspuns, noi nu executăm prestări servicii, ci și explicam. Executăm un atribut. Da, am purtat o discuție cu adjunctul și care a înțeles lucrul acesta. Nu i-a convenit. Și în schimb, omul dânsul a spus, nu putem să vă impunem treaba asta, că am pierde în instanță. Dar milităm la nivel de Parlament pentru a vă anula acest drept. Și am spus, da, de ce? Pentru că nu-i mai bine să faceți prin prestări servicii? Nu. Și am spus, păi, dar nu dumneavoastră mă controlați, spun, de ce am ales prestarea asta de servicii care e atât de scumpă? Și vorbeam cu colegii că noi acum suntem la începutul acestui an cu posibilitatea de a reduce din cotizații, pentru că am registrat un excedent și putem să... la început ne-am hotărât cum să cotizăm, n-am apreciat, să spunem, câți oameni vom avea până la sfârșitul anului și acum ne permitem ca să nu să mărim salariile. Da. Depinde de fiecare, de cooperarea fiecăruia. Cam astea sunt... Vreau să vă dau cuvântul să ne spuneți câteva lucruri, pentru că nu de fiecare dată avem șansa să vă avem aici. Înainte vă aveam tot timpul și să știți că doamna ministru secretar de stat ne-a primit de fiecare dată când am avut întâlniri la nivel central și este, să spunem, acolo în primul rând omul județului Tulcea, chiar dacă nu-i bine spui asta, că e al țării, dar este acolo. Nu uiți niciodată de unde pleci. Este o întâmplare să fiu în Tulcea și am auzit că aveți adunare generală, eram la Consiliul Județean, la fetele mele, că mi-era dor de ele. Și când am auzit, zic, nu pot, trebuie să mă duc să văd și pe domnii primari ai mei din județul Tulcea, pe care vă cunosc foarte bine și eu zic că am lucrat foarte bine împreună și e o bucurie să fiu alături de dumneavoastră și să vă spun noutăți, dar și problemele care sunt și cum se lucrează în administrația centrală față de administrația locală. Pentru mine este o experiență și o provocare, vă spun la modul cel mai sincer, am un an de zile acolo, încerc să schimb atitudinea și mentalitatea aparatului tehnic din ministere față de administrația locală, dar sunt foarte puțini care înțeleg administrația locală și înțeleg problemele administrației locale. Din păcate, este un zid, eșalonul 2 și 3, să-i convingi să schimbe o lege în favoarea administrației locale, dar eu nu m-am lăsat și merg mai departe. Vreau să vă spun o singură problemă legat de echilibrarea bugetelor locale. Să nu rămâneți cu vreo impresie că este Ministerul Dezvoltării a făcut ceva. Nu. Noi am propus Ministerul Dezvoltării să schimbăm legea 273, că nu este bună. N-a fost timpul necesar, a spus lucrăm în 2015 și facem o lege bună. Ministerul de Finanțe, fără să fim noi alături de ei, au lucrat niște variante.
I-au dat-o ministrului de atunci varianta asta care mi se pare cea mai proastă și s-a adoptat. Noi am aflat de la televizor. Noi, ministerul vorbesc. Bineînțeles că am făcut scris că e dezechilibru, nu s-a mai putut face nimic pentru că este pilot. Așa ni s-a spus, aveți răbdare, că este pilot și acum facem analize și am făcut 1000 de analize ce s-a întâmplat prin noua formulă. Că avantajat jumătate, jumătatea dezavantajat. Păi care e avantajat sunt fericiți, dar ce facem cu dezavantajații care nu funcționează? Știm. Deci nu e problema pe țară. Deci este problema pe țară. Vin hârtii în fiecare zi. Le răspundem că este pilot și la rectificare se va rezolva. Acum suntem într-o mare discuție cu Ministerul de Finanțe, dar probabil într-o lună așa se va lua o decizie în ce sens vom modifica legea. Noi am susținut să suplimenteze suma de echilibrare, să dea la cei care n-au primit la nivelul lui 2014, nu să ia de la ceilalți în niciun caz, că s-au făcut angajamente legale. Și nu este corect, din moment ce a făcut contract, să-i reduc suma de echilibrare la jumătatea anului și de aici pornesc carieratele în continuare. Și Asociația Comunelor n-a fost de acord cu... Nu, a fost Comitetul pentru Finanțe Publice Locale, rămâne în continuare o analiză, dar suma este de 1 miliard de lei care trebuie să vină ca echilibrare la administrația locală pentru unitățile care n-au primit.